Andrei a fost întotdeauna indecis. Încă din copilărie. Toți din jurul lui îl manipulau. La început mama și sora mai mare, apoi prietenele, la școală, apoi soția. Era un fel de cerc matriarhal închis, din care nu se gândea nici măcar să iasă. Ce să mai spunem? Andrei nici măcar nu conștientiza că cineva îl manipula constant. Țineți cuvântul. Ești bărbat. Un bărbat nu poate să se răzgândească. A spus, a făcut, murmura mama. Și fără să-și dea seama, Andrei era deja la 12 ani sau cam așa ceva, considerat capul familiei. Dar asta era doar pe hârtie. Întreaga povară a responsabilității pentru familie cădea cu adevărat pe umerii lui, pentru că tatăl lor murise de vreme pe șantier, mama se transformase într-o furie cârcotașă, iar sora mai mică, Liolea, nu făcea altceva decât să o copieze. Liolea vorbea exact ca mama. Andrei, du-te după bomboane. Andrei, repară-mi măsuța. Andrei, stinge televizorul. Nu aud nimic. Andrei era fratele, tatăl și sclavul ei în aceeași persoană. De la 3 ani, Liolea a acceptat comportamentul mamei ca fiind singurul corect, iar tirania maternă a fost absorbită pur și simplu cu laptele matern. În casă se auzea doar Andrei, Andrei, Andrei. Cu Liolea soția era împotrivă. Mama era bâlândă și îngăduitoare. Liolea mea, fetița mea de aur. Toți oamenii ar trebui să aibă fiice ca tine. Poate că lumea ar fi mai bună, spunea adesea. De ce spunea așa? Nici ea nu știa, dar motivul era amuzant de simplu. Liolea o asculta în totul și o imita. Auziți aceste cuvinte, Liolea strălucea de mândrie, se umfla ca un balon de săpun. Andrei, pe de altă parte, doar zâmbea cu indulgență. Deși înțelegea că era manipulat. Niciodată nu s-a supărat pe Liolea, doar din când în când murmura că ea îi distrage atenția de la teme și de la gătit, dar niciodată nu-și ridica vocea. Iubea sora cu aceeași dragoste paternă care îi lipsea lui însuși. Andrei nu e nici pește, nici carne, spunea vecina despre Andrei, nu poate să se apere deloc. Ieri am văzut cum băieții din curtea vecină îl provocau, iar el încerca să discute cu ei ca un om. Dar ce să discuți cu niște huligani? Există cuvinte pentru care, fără să asculți, trebuie să dai direct în față. Așa e educat, răspundea mama. Totul se poate rezolva pașnic. Eu personal sunt împotriva bătăilor. Și Andrei încerca să rezolve pașnic. Din păcate, nu întotdeauna funcționa, iar el era adesea jignit. Băiatul cu gene lungi de fetiță și părul creț, prins în coadă în adolescență, încerca să evite conflictele. Iar mama, fără să-și dea seama, l-a crescut prea moale și fără coloană vertebrală, incapabil să riposteze. Ea l-a păsat cu autoritatea ei, iar după mulți ani a găsit o dragoste exact ca a ei pe Irina Sveridova. Fata învăța în paralel, iar la conservator era cunoscută ca o provocatoare. Andrei stătea ore întregi și o privea cum cântă, gândindu-se că nimeni nu vede asta. Dar după câteva săptămâni de studiu, au început să circule zvonuri că Andrei era îndrăgostit de Irina. Iar Irina, dimpotrivă, se încrunta când îl vedea pe Andrei, pentru că disprețuia toți nerdii ca el. Dar, aflând că Andrei era îndrăgostit de ea, a încetat să se încrunte. Iar expresia ei de obicei încruntată se lumina când îl vedea pe Andrei. Andrei nu știa dacă să se bucure sau nu, pentru că nu putea citi nicio emoție pe fața Irinei. Iar din cele pe care le putea citi, se citea doar curiozitate. Ah, ce frumoasă era! Atât de strălucitoare, ușoară, ca roa de dimineață. Întotdeauna îmbrăcat în ceva ușor, chiar și iarna, fierbinte. Andrei se trezea noaptea și visa la cât de bine le va fi împreună. Iar când mergea la conservator cu vioara lui de serviciu, stătea mult timp în hol și căuta cu privirea pe Irina. Eu sunt aici, i-a spus ea odată, alergând spre el din spate și râzând. Oh! A zâmbit Andrei. Salut, Ir! Urechile lui s-au făcut roșii, iar inima era gata să-i sară din piept. De ce te-ai făcut așa roșu? Eu asta. Nu e deloc așa. De unde ai tras concluzia? Urechile tale sunt ca sfecla, a spus ea, ridicând din umeri și mușcând dintr-un măr verde mare. Andrei a zâmbit timid. Ei bine, asta e din cauza surprizei. Aștept pe Sonia, a mințit Andrei. Da. Ei bine. Bine.
Eu am crezut că mă aștepți, a spus Irina. Bine, pa, Andrei. Pa, prost, a gândit el după câteva minute. Ce prost sunt. Trebuia să o invit la film seara. Dar nu a invitat-o nici azi, nici mâine, nici peste un an. În schimb, colega lui, Sonia Zverieva, care mereu îi distrăgea atenția la orele de solfegiu, era mereu aproape. Pe ea s-a căsătorit după 4 ani. Din disperare, cum a spus mama lui, care nu a plăcut-o pe Sonia încă de la prima vedere. Voiam o blondă, iar ea e brunetă. Mamă, te agăți de fleacuri. Ce contează? Râdea Andrei, indiferent dacă era brunetă sau blondă. Important era să fie o persoană bună. Până la urmă, tu mi-ai spus asta. Iar acum ce? Acum văd cum fiul meu se căsătorește cu o femeie pe care nu o iubește, murmura mama. De fapt, așa era. Andrei se temea foarte mult că nimeni nu-l va iubi, că va fi mereu singur, pentru că nimeni nu l-a iubit cu adevărat, iar el dorea atât de mult să fie necesar cuiva. Și când a văzut cum Sonia are nevoie de el, cu ce bâlâândețe îi privește în ochi, s-a topit. Iar ea îi zâmbea cu un zâmbet atât de strălucitor, ca nimănui altcuiva. Nu, Andrei nu o iubea, dar era sigur că într-o zi o va iubi cu adevărat. Citise despre cum oamenii se îndrăgostesc ca răspuns la dragostea cuiva și credea că mai devreme sau mai târziu se va întâmpla și cu el. Nu, Sonia nu era antipatică sau ceva de genul ăsta. Pur și simplu nu-i provoca nicio emoție, iar dacă în inima lui apăreau unele sentimente, erau ceva asemănător cu mila pentru un animal fără adăpost, care s-a ghemuit la pieptul tău. Bâlâândețe. Asta era, cred, ceea ce simțea. Andrei mergea pe bulevardul strălucitor de lumini de reclamă și se gândea la ea, la Irina. Cum a fost posibil să se întâlnească din nou? Destin, fără îndoială, și ea era deja căsătorită, dar nefericită, și dintr-un motiv oarecare nu putea să-l lase, dar îl privea cu totul altfel, cu altele ochi, pe Andrei. În privirea ei nu mai era de mult niciun semn de vechea ei fervoare și snobism. Mai degrabă, o tristețe bâlâândă, exact ca la Sonia, când a început să înțeleagă că el o înșală. Nu știa cu cine, dar poate bănuia. Cum s-a întâmplat toate astea, Irina? A spus el în aer. Dragostea noastră a reapărut, iar tu nu poți să te desparți de el, de acest businessman al tău. A tăcut câteva momente și, oprindu-se în trafic, a înjurat, scoțând din buzunar o țigară și punând-o în gură cu un gest obișnuit. Bricheta nu a funcționat odată, încă o dată și din nou. Andrei, nervos, a aruncat-o într-o parte, a scos din buzunar o rezervă. Ea îl așteaptă, iar el întârzie. Tot timpul întârzie. În viață. Andrei mergea să o ia pe Irina cu fetița nou născută din spital. A trecut o săptămână de când a născut. Ei bine, desigur, copilul nu era al lui, ci al lui Gârghe Cernov. Asta i-a spus imediat. Andrei nu s-a mirat, nu s-a supărat. Știa că nu pot fi împreună din simplul motiv că Andrei era un simplu funcționar public, fostă primă vioară a orchestrei simfonice. Dar ce mai contează acum? Irina a născut. L-a contactat pe Andrei în aceeași zi prin video. Ce mai faci? El îi examina fața mică, aproape de copil, atât de obosită și atât de frumoasă în razele timide ale dimineții, care pătrundeau prin feronerie. Bine, Andrei, am născut o fetiță. 51 de centimetri. 2900. Îți dai seama? Exact cum am venit eu pe lume. Am numit-o Anfisa. Oh, wow! În cinstea bunicii lui Gârghe. Arată-mi. El a zâmbit timid când a văzut fața mică, puțin zbârcită, a nou-născutei, iar inima lui a început să bată mai tare. Așa suntem noi. A zâmbit ea. Sănătoase, frumoase, mâncăm bine. Bravo! Andrei a zâmbit din nou. Semăn cu mine. Nu-i așa, Andrei? Ei bine, desigur, ești o copie a mamei. Ce să mai spunem? Irina a strălucit. Andrei, am o mare rugăminte. Nu ai putea să vii la externare, pentru că domnul Cernov pleacă în delegație poimine. Nu ne poate lua. Ei bine, desigur, voi veni, Irina. Despre ce vorbim? Ea a strălucit din nou. Mulțumesc, Andrei, ești aur. Ce m-aș face fără tine? Ascultă,
dar va fi zi de lucru. Nu-i nimic. Nimic. Mă voi scuti mai devreme. Excelent. Îți mulțumesc foarte mult. Andrei. Auzi, Anfisa, unchiul Andrei te va duce acasă, așa că totul va fi bine. Oh, ce m-aș face fără tine? Nici nu-mi pot imagina. Andrei mergea spre spital, iar mintea lui se învârteau gânduri despre cât de mult s-a schimbat viața lui în ultima vreme. Nu a încetat niciodată să o iubească pe Sonia cu o dragoste frățească, pe care o avea doar pentru Liola. Dar ce să facă cu Irina? Unde îi va duce această dragoste păcătoasă, poate și sfântă? Telefonul a sunat brusc, iar fluxul de gânduri s-a oprit pentru o secundă, apoi a început din nou cu o viteză crescută. O suna ea, Sonia. Ce să-i răspundă? Merg să o iau pe amanta din spital. Merg să o iau pe femeia pe care o iubesc. Probabil că așa va fi mai bine. În cele din urmă, nu a răspuns. Era la volan sau nu, până la urmă? Apoi va suna înapoi, va spune că a fost la volan, iar el merge, de exemplu, să semneze documente. Unde? Și ce contează? E obligat să-i raporteze fiecare pas? Nu, nu este obligat, a murmurat el gânditor. Drumul spre spital i s-a părut lui Andrei nesfârșit. Undeva, la capătul celălalt al orașului, Irina l-aștepta cu bebelușul în brațe, iar el trebuia să se grăbească. Amintirile l-au copăleșit cu o nouă putere. Întâlnirea lor nouă, când s-au întâlnit întâmplător la o petrecere de aniversare a șefei lui, Anna Sveridova, Irina s-a dovedit a fi nepoata ei, așa strâmtie lumea. Nu i-a trecut niciodată prin cap că ar putea fi rude, dar cine știe cât Sveridov există pe lume. La început, uimire, apoi o flirtare ușoară, apoi prima întâlnire, pe care ea însă și-a stabilit-o, iar el a acceptat invitația. Putea să nu o accepte, desigur. Dar cum să ofensezi o femeie de care ai fost îndrăgostit atâția ani? Vroiau doar să stea la o cafea, să-și amintească. Au fost și vremuri cu cunoștințe comune. Ea știa deja că el era căsătorit cu Sonia și nu pretindea să-i lege viața de Andrei. Era și ea căsătorită. Dar soțul tău, a întrebat el odată, după plăcerile iubirii la ea acasă, nu bănuiește nimic despre noi? Nici nu se gândea la asta. Gârghe e ocupat cu munca lui? Nu, nici măcar așa. E căsătorit cu munca lui, așa că poți să nu te îngrijorezi. Nu te va provoca la duel, a zâmbit Irina. Dar eu nu mă îngrijorez. Și asta era o minciună. Conștiința îl roade. În fiecare zi, ca un vierme care roade un măr. Dar nu voia să o deranjeze pe Irina cu asta. Chiar nu te îngrijorezi? Chiar deloc? Ea s-a arcuit în pat, ca o pisică sălbatică în lenjeria ei cu imprimeu de leopard. Andrei a zâmbit. E frumoasă, a gândit el. Pe una ca asta poți să ierți orice, chiar și o infidelitate, fără a mai vorbi despre toate istericile astea feminine. Dar a spus cu voce tare, fără să se îngrijoreze. Ce să mă îngrijorez? Soțul tău nu reprezintă nicio amenințare pentru mine. În plus, duelurile au ieșit din modă încă din secolul trecut. Dar are un pistol. Probabil un pistol de airsoft, care trage cu bile de porțelan. Știm, am mai văzut. Dar nu e așa, a ofuscat-o Irina. E un bereta adevărat. Îmi arăți? Nu, e în safe, iar pisica știe doar el cum să-l deschidă. Dar dacă, Doamne ferește, se întâmplă ceva cu Gârghe, cum vei deschide? O să găsesc un ursuleț de pluș, a respins Irina cu nonșalanță. Andrei a râs. Ea rămânea fidelă Sieș, la fel de nebunatică, fără gris, cu totul diferită de cum o văzuse el la început. Nu, aceasta nu era săraca Sonia. Era o femeie complet diferită, puternică și independentă. Și era atât de ușor cu ea. Da, ușor. Asta era cuvântul cheie, fără de care existența lui Andrei în societate se transforma într-o tortură. Iar Sofia era grea în toate sensurile, ca o greutate legată de picioarele lui. Andrei a găsit această comparație amuzantă. Greutatea. E amuzant că i-a venit asta în minte. Dar ce să facă cu Marișca și cu viitorul său, pe care nu-l putea imagina? Fără ea Andrei nu știa. În maternitate nu era niciodată liniște. Copiii plângeau, femeile se târau pe coridoare ținându-se de burtă, asistentele de la post se adunau cu întrebări, iar Irina, cu fiica ei nou născută Anfisa, se pregătea de externare. Andrei tot nu venea.
Ea spera că o va lua după prânz, dar apoi s-a dovedit că întâlnirea lui a fost amânată de 3 ori, iar ea a continuat să-l aștepte. Anfisa, a spus ea când a venit, cunoaște-le, acesta este unchiul nostru Andrei. Andrei i-a zâmbit timid. Hai, nu-ți face gris, ea nu înțelege încă. Ea înțelege tot. Andrei. Îți subestimezi fiica, a răspuns mândră Irina. Purta un palton subțire albastru și o beretă de o culoare neclară. Mama a adus-o, a spus Irina, observând privirea lui surprinsă. Aceasta este pălăria ei. Înțeleg, a zâmbit Andrei. Da, ce contează? Ești frumoasă în orice. Irina. Ce ai îmbrăcat? Chiar și în roba unui miner. Tot vei fi regina frumuseții mele. Ei. Ce mai faci? Irina a zâmbit, dar zâmbetul ei a fost forțat, ceea ce era de înțeles. După naștere, o femeie se simte de parcă a căzut de la etajul 5, a spus o doamnă în halat medical. Cunoaște-le, aceasta este mătușa Valia. Moașa, a spus Irina. M-a ajutat foarte mult. Știi, este atât de atentă. Am înțeles. Foarte plăcut. Și cât de plăcut îmi este că Irina noastră are un soț atât de fermecător. Ce noroc are fetița cu tatăl. Toți ar trebui să fie atât de frumoși și grijuli. Aveți grijă de fetele voastre. Dar eu nu. Dar Irina l-a tras pe Andrei de mânecă. Eu. Mulțumesc, Valentina, pentru tot. A început din nou. Și pentru fiica noastră, de asemenea. A întins moașei o cutie mare de bomboane în ambalaj de aur. Bomboanele erau destinate Irinei, dar Irina a dat cu ochii un semn să-i mulțumească moașei. Moașa a mai stat puțin la intrare. Poate aștepta bani, a întrebat Andrei când s-a urcat în mașină, dar noi nu ne-am gândit la asta. Poate că aștepta. A ridicat din numeri. Andrei s-a gândit să iasă din mașină. Dar liniștește-te. Ea l-a prins din nou de mânecă. Acolo, Cernov a dat atâta, cât pentru toată maternitatea. Bine. Atunci s-au pus în mișcare, când moașa a ieșit brusc pe drum după ei. Opriți-vă! Vă caută cineva, a strigat ea. Nu ați luat externarea. Ați cerut să o tipăriți. Așteptați câteva minute. Vin imediat. Acum mergeți cu mine. Tată, lasă mama cu copilul în mașină. De ce să-i deranjăm degeaba? Andrei a ieșit din mașină și a început să meargă repede după moașă, iar Irina a suspinat greu. Soțul nu răspundea la apeluri din nou. Unde ești, Cernov, când nu ai nevoie de el? E aici. A murmurat ea cu un ton nemulțumit. Aici, tată, aici. Aici așteptați câteva minute. Vin imediat, a repetat moașa. Imediat. Dar nu te grăbi, Valentina, a făcut Andrei cu mâna. Nu ne grăbim prea tare. Aici așezați-vă, iar eu vin repede. Ea s-a îndepărtat în biroul ei, care, închizându-se, a înghițit-o pe Valentina în adâncurile sale. Și brusc, lui Andrei s-a părut că cineva îl zgâlâție de umăr. Ai adormit? Cum așa? Au trecut doar câteva minute. Ai, tată, a spus o voce cunoscută. Ce faci? Ai adormit fără să naști. Fiica ta te așteaptă jos. Sofia. Nu putea să-și creadă ochilor. Ce faci aici? Păi, treceam pe aici. M-am gândit să intru și să o felicit pe Irina pentru nașterea fiicei. Dar nu, ai întârziat. Soția a zâmbit. Dar tu de unde ești? Știu, Andrei, știu tot despre voi. Andrei și-a mușcat buza. Dar de ce ai tăcut atunci? Am așteptat să-mi spui tu, dar tu taci ca un partizan. Dar ce să spun? Vezi singură. Văd, tată, văd, a zâmbit amar Sofia. Fața ei neatractivă, dar drăguță, acoperită cu pistrui, s-a transformat brusc într-un zâmbet sinistru. Hei, destul. Copilul nu este al meu. Am venit doar să iau din maternitate, așa că, dar nu e așa. Copilul este al tău, Andrei. Cum adică? Cum poate fi al meu? Eu sunt steril. Sofia l-a privit misterios, fără a scoate din geantă un document. Cred că asta nu te așteptai. Test ADN. Văzând în mâinile zâmbitoarei soții testul ADN, Andrei a rămas șocat. Exact. Deci, aceasta este fiica mea, da? A zâmbit Sofia.
99 probabilitate. Ce părere ai despre asta? Dacă ai îndoieli, poți repeta testul. Dar de ce tu? Păi, am aflat despre voi și am decis să fac o investigație proprie și iată unde m-a dus totul. Dintr-o dată, ușa biroului s-a deschis, iar fața mulțumită a moașei Valentina a apărut. Documentele dumneavoastră sunt gata, tată. Îți mulțumesc foarte mult. Valentina, a răspuns el morocănos. Valentina a fost din nou înghițită de biroul ei, a oftat Sonia. Și cum vom face acum? El a ridicat privirea spre Sofia. O față atât de familiară și atât de nefericită. Un zâmbet lipit de față, iar în spatele lui un ocean de tristețe. Inima lui s-a strâns de milă pentru ea. Cât de mult au visat la un copil, dar nu s-a împlinit, iar acum, iată, așa. Dar aceasta este o altă întrebare. Cum vom face acum? Bine, eu mă duc acasă. Mă așteaptă un taxi, iar tu, Andrei, gândește-te. Sonia, ce? Iartă-mă. Dar bine, ce să facem? Și-au mers împreună spre ieșire. Te rog, iartă-mă, sunt foarte vinovat față de tine. Vom găsi o soluție. Voi repara totul. Sonia a râs ușor. Copilul, știi, nu se va evapora. Nu se va evapora, a fost de acord Andrei. Dar ne vom descurca, vom găsi o soluție, spun eu. Cu siguranță vom găsi. Andrei. Cu siguranță. Vorbea cu el ca și cum ar fi fost un copil bolnav, iar asta îl irita teribil. După câteva minute, ei și Irina deja plecau de la maternitate, iar Sofia mergea cu taxiul în direcția opusă. Ești cam posomorât. Andrei. S-a întâmplat ceva. Hai, uită-te la mine. S-a întâmplat. Marit. Nu-mi spui. El și-a mușcat buza. În fața lor se îndreptau luminile marelui oraș. Luminile marelui oraș, a spus el gânditor. Există o melodie așa. Îți amintești? Nu ai răspuns la întrebarea mea. Ah, da, desigur. Îți voi spune când ajungem acasă. Este o discuție serioasă. Andrei, mă sperii. Acasă. Au parcurs tot drumul în tăcere. Pe bancheta din spate, pe genunchii mamei, doar fetița lor mică plângea ușor. Irina tăcea, părea că a început să bănuiască despre ce vrea Andrei să discute cu ea, iar gândul la discuția care urma o speria. Ajungând acasă la Irina, Andrei a scos cu un gest de stăpân paltonul de pe ea. După ce a culcat-o pe fetiță, Irina s-a întors în bucătărie, unde el stătea în papuci, bând cacao fierbinte din cana ei roșie preferată. Te deranjează? A spus Andrei zâmbind, ridicând cana. Nu, desigur. Am 3 asemenea. Acum caut. Unde s-au dus? Se vedea că ea amână discuția. Așează-te, a spus el sever, când ea a luat o înghițitură din aceeași cacao din cana roșie. Să scot bezelele? Nu e nevoie. Mai bine spune-mi de ce ai ascuns de mine că eu sunt tatăl fiicei tale. Irina și-a ridicat privirea spre el, îndepărtându-și un șuviță rebelă din față, și iar și-a coborât privirea. Dar Anfisa nu este fiica ta, Andrei? A discutat. Nu mă minți, știu sigur că este a mea. Dar eu nu. Eu. De unde ai luat asta? A simțit. Păi, atunci intuiția ta te-a înșelat. Dar testul ADN, i-l-a întins ei. Mă înșeală și el. Irina? Obrazul ei s-a înroșit. Sunt obosită. Andrei. Am nevoie de odihnă. Iar tu ar trebui să te întorci acasă. Acolo te așteaptă Sofia. Probabil. Dar Sofia știe unde sunt acum și cu cine. Irina a rămas cu gura căscată. Ce? I-ai spus tot? Nu, ea a aflat tot singură. Inclusiv acest test mi l-a dat doar în maternitate. Ne-am întâlnit cu ea în hol. Ai, ce neplăcut a ieșit. Se pare că soția știa tot, iar eu nu? Irina a oftat greu și s-a uitat la ceas. Cred că e timpul să pleci, a șoptit ea. Irina, te rog, explică-mi totul și eu plec. De ce ai ascuns adevărul de mine? Te-ai temut să distrugi căsniciile noastre? Te-ai temut să-l ofensezi pe Cernov și pe Sofia? E de înțeles, dar acum, dincolo de acest perete, doarme fiica noastră și trebuie să facem ceva cu asta. Sofia știe deja adevărul.
Hai să-i spunem totul soțului tău și să punem capăt. Vom trăi împreună, ne vom iubi, ne vom crește fiica. Eu te iubesc toată viața. Hai să fim împreună, hai să plecăm, te rog. În ochii lui erau lacrimi. Plecăm. Am murmurat ea provocator. Unde? Și cu ce? Andrei, despre ce vorbești? Voi vinde mașina. Vom găsi ceva. Dar cu ce să trăim? Te-ai gândit la asta? Mă voi angaja. Irina. Ei bine, ce să faci? Vom supraviețui cumva. Dar poate că nu vreau să supraviețuiesc cumva. M-am obișnuit cu o viață bună. Uită-te la această casă. Ce mobilă avem? Ce draperii? Ce veselă! Oare cândva îmi vei putea oferi o astfel de viață? M-am obișnuit să călătoresc în stațiuni, să port haine de marcă, să merg la saloane. Și ce voi putea permite cu tine? Să mă împac cu gândul că nu voi mai vedea niciodată Alpii elvețieni? Nu voi zbura niciodată în Seychelles? Dar de ce niciodată? Vom economisi. Vom zbura. Dacă asta vrei, voi face totul pentru voi. Vom economisi, a râs disprețuitor Irina. Știi, eu pur și simplu urăsc acest cuvânt. M-am născut și am crescut în sărăcie. Nu mai vreau o astfel de viață. Și nu vreau o astfel de viață pentru copilul meu. Nu vreau să economisesc toată viața. Ai înțeles? Irina, dar noi ne iubim. Vreau să-i spun totul. Soțul tău are dreptul să știe tot. Nu mai încearcă, a răcnit ea. Cu dragoste nu te poți sătura. De aceea nu ți-am spus că tu ești tatăl fiicei mele. Nu vreau ca copilul meu să crească în sărăcie. De ce în sărăcie? Dar în sărăcie nu-i tot una. Vreau să meargă la școli bune, să studieze în străinătate. Vreau ca ea să mănânce în fiecare zi croasante franțuzești cu icre, afine, foie gras, nu ovăz. Dar ce legătură are ovăzul? Pur și simplu urăsc ovăzul. A sărit de la masă. Toate acestea, totul aparține acum mie și copilului meu. Această casă uriașă, Bona care va veni aici în o oră și jumătate, menajera care face ordine în casă, cameristele, guvernanții, securitatea. Irina s-a oprit, realizând că vorbește prea tare și ar putea să-și trezească fiica. Toți cei pe care i-am lăsat astăzi să se odihnească din cauza ta, de altfel, toți și toate mă aparțin. Și acum gândește-te bine. Andrei, ești pregătit să mă privezi pe mine și pe singurul tău copil de toate acestea și să pleci necunoscut, să cânți la vioară în subteran și să te refuzi în tot? Du-te și spune-i totul soțului meu. Irina, du-te de aici, să nu te mai văd, tată. Sofia stătea pe canapea, cu picioarele sub ea. El nu mai venea și atunci a încetat să aștepte. Andrei era acum cu amanta, știa foarte bine asta. Irina a fost mereu între ei, iar acum au o fiică. Totul, acesta este sfârșitul. Dorm? A strigat ea de la ușă. Fața ei era umflată, plină de lacrimi. El s-a descălțat încet, a făcut duș, s-a schimbat în haine de acasă. Sofia stătea tot acolo, nemișcată. În trecut, se ridica, începea să încălzească cina, să pună masa, iar acum nu-i mai păsa. Sonia, pleacă. Ei bine, ascultă-mă, te rog. Dacă decizi că nu ar trebui să mai fim împreună, ei bine, voința ta. Ce-ai putea să-mi spui nou, Andrei? Vrei să-mi povestești despre concepția imaculată? Nu, e. Eu sunt vinovat față de tine, foarte. Nu, Andrei, eu sunt vinovat în tot, doar eu și nimeni altcineva. Așa că nu trebuie să ceri iertare, nu trebuie să ne explici nimic. Înțeleg totul perfect. S-a ridicat de pe canapea, iar din ochii ei au început să curgă lacrimi. Andrei simțea cu fiecare celulă a corpului ei durerea unei femei neîndrăgite. Mai bine zis, a unei femei iubite, cu o dragoste frățească, iar poate paternă, nu știa exact. Cum este să fie o femeie neîndrăgită? Nu știa, dar cu câteva ore în urmă a simțit cât de dureros este să fie un bărbat neîndrăgit. Știa foarte bine ce simte acum Sofia. Și era gata să zboare pe lună, doar să nu simtă această dublă durere. Durerea disperării, că nu ești iubit, și durerea trădării proprii. Căci eu am continuat. Sonia, m-am căsătorit cu tine. Totul este vina mea.
Și știam foarte bine că tu iubești pe altcineva. Dar te-am iubit atât de mult încât eram gata să fac orice. Știi, într-un moment chiar m-am gândit să o omor. A suspinat greu, strângându-și buzele. Să o omori? Da. Andrei a aruncat asupra ei ochii săi mari căprui. Atunci, la bal, m-am pregătit cu somnifere și aproape că i le-am turnat în șampanie, pentru că înțelegeam că tu nu vei fi niciodată doar al meu. Andrei s-a așezat deodată lângă ea pe genunchi și a luat mâinile în ale lui. Îți datorez o viață întreagă. Trebuie. Andrei. Trebuie. Și din ochii Sonei au început să curgă lacrimi mici și fierbinți. A început să le șteargă amuzant cu mâinile, zâmbind forțat, cât de mult s-a urât în acel moment. Dar eu sunt vinovată, a repetat ea cu încăpățânare. Nu, Sonia, fiecare luptă pentru fericirea lui. Nu ești vinovată de nimic. Dacă cineva este vinovat, atunci doar eu. Ce prost sunt! Această noapte au petrecut-o discutând, pur și simplu amintindu-și primele întâlniri, ieșirile la cinema, lucrând împreună la prima lor melodie, Râul iubirii, pe care au înregistrat-o într-un studio vechi și uzat. Sofia a auzit de la psihologi că într-o relație totul este terminat dacă povestea comună nu mai încălzește. Nimeni nu își amintește primele întâlniri, nimeni nu vrea să asculte melodia lor. Și melodia lor a fost și nu una. Râul iubirii a fost cea mai bună dintre ele. Andrei a înregistrat singur partea de vioară, iar Sofia a interpretat cu strălucire partea vocală, deși nu a studiat pentru a fi cântăreață. Vocea Sonei era excepțională, dar cineva în copilărie i-a spus că nu se pricepe să cânte și cânta doar în cazuri excepționale. Dacă povestea comună încă încălzește, atunci nu este totul pierdut, a spus ea, luându-le de mână când s-au dus la culcare. Cântă-mi, a șoptit el deodată. Și ea a început să cânte. Iar într-o dimineață a sunat telefonul. Era ea, Irina. Vreau să vii astăzi. Am nevoie să ne duci la doctor. 6 dimineața. Cine e? A suspinat Sonia. Andrei, unde te duci așa de dimineață? Asta e Irina Sveridova, mai bine zis Cernova. Ei bine, înțelegi despre cine vorbesc. Cu Anfisa ceva nu e în regulă. Ei bine, bine, scrie atunci ce și cum. Sonia, iartă-mă, doar că sunt îngrijorat. Înțeleg. Andrei. După o oră, el stătea deja lângă ușa lor. De la ușă, Irina s-a aruncat în brațele lui. Nu mai pot. Ce s-a întâmplat? Anfisa s-a îmbolnăvit? Nu, e așa. O scuză pentru această. Sonia canibal. M-ai speriat. Iartă-mă. Andrei și-a închis ochii și s-a sprijinit de perete. Ușa camerei copilului era întredeschisă și a văzut-o pe fiica lui, dormind liniștită în pătuț. Ce ai? A întrebat ea. Da, mă doare capul. Am întârziat la muncă. Ieri am venit să dorm. M-am culcat departe după miezul nopții. Poți să-mi faci o cafea? Desigur, dar tu, asta, pleacă în aproximativ 40 de minute. Bine? Pentru că soțul va reveni curând. De ce m-ai chemat așa de dimineață, Irina? Trebuie să merg la muncă. Da, astăzi este sâmbătă. Dar eu sunt de serviciu. Ei bine, îmi pare rău, a murmurat ea cu un ton supărat. Nu știam. Atunci ce s-a întâmplat, Irina? Nimic. A ridicat din numeri. Pur și simplu nu am putut dormi, iar singură mi-a fost plictisitor. Ieri, îți închipui, Anfisa nu m-a lăsat să plec la întâlnire cu prietenele. A plâns și a plâns. Plictisitor. Ei bine, da, poate că unei femei îi poate fi plictisitor. Zâmbind, ea și-a întins mâna spre el. Andrei s-a retras înapoi. Și ce ar trebui să-i spun acum soției? Eu sunt, de fapt, cu tine la spital. Oh, Andrei, dar tu ești deștept, inventează ceva. S-a întins să-l sărute, dar el s-a întors din nou. Așa. A clătinat ea din gene cu uimire. Irina, te rog, dar nu este momentul acum, și în general. M-ai părăsit, nu-i așa? Eu? De unde ai scos asta? Ei bine, ai spus că nu poți fi cu mine, și toate celelalte. Mă gândesc. Continuă. Andrei, ce voiai să-mi spui? Că mă părăsești. Presupun. Nu chiar.
Explică-te. Altădată. Bine, mulțumesc pentru cafea. Irina. Am plecat. Nu vreau să mă întâlnesc la ușă cu soțul tău, iar apoi să mă strecur în dulapul din hol. Va trebui. Toate acestea nu sunt pentru mine. Sunt deja prea bătrân pentru astfel de experimente. Nimic. Vei ieși pe balcon, a zâmbit Irina, întinzându-i un pachet de țigări albastre mototolite, care zăceau pe podea. Ce este asta? A întrebat el cu uimire. Nu este al meu. Eu am renunțat la fumat. Dar ți-a căzut. De unde să știu? Andrei. În ce sens? Ca și cum ar fi al meu. Îți spun, nu mai fumez. Irina. Stai, ce altceva? Ia-ți țigările tale. De ce să am asta în casă? Soțul vine. Vor începe întrebările. M-am gândit, poate, că sunt ale lui? El nu fumează, ți-am spus. Au căzut din buzunarul tău. Nu se poate. În fața ochilor mei doar acum. Gârghe nu fumează. Ascultă. Andrei. Ea l-a privit cu insistență, apropiindu-se foarte aproape că îi respira în față. Pe tine. Mein Liebster. Parcă plângea psihoterapeutul. Înscrie-te. Așa. A devenit nervos. Lasă-mă. A aruncat Andrei în supărare, dar a luat pachetul din mâinile ei. Coborând, Andrei a simțit cum inima îi bate nebunește. Băiat pe comandă. Asta era cum se simțea acum. Ea nu l-a iubit niciodată și nu-l va iubi niciodată. Cum de nu a observat asta mai devreme? Oamenii nu se schimbă. Andrei, a strigat ea deodată de pe balconul de la etajul 3. Uite, asta este și a ta. Ia-o, nu-mi trebuie. Și un mic obiect metalic a zburat spre el. Când obiectul a aterizat pe iarbă, Andrei l-a ridicat. Un brichete. Zippo. El nu a avut niciodată așa ceva. Andrei s-a gândit. Și toată ziua s-a gândit la această pereche misterioasă din buzunarul său, bricheta și țigările. Zippo. Clar bărbat. Femeile nu umblă cu așa ceva, iar dacă o fac, el nu a văzut niciodată. De unde a apărut în buzunarul său? Sau poate că Irina a confundat totuși? Nu, desigur. Nu, Irina nu putea confunda. Lucrurile au căzut din buzunarul lui, dar cine le-a lăsat acolo? Cine a umblat în paltonul lui și le-a lăsat acolo? Răspunsul se impunea de la sine, amantul soției. Soția lui Sonia are un amant, nu mai este nimeni altcineva. Seara, el i-a arătat lucrurile Sonei, dar ea nu a recunoscut. A întrebat din nou și din nou, a pus întrebări sugestive, dar totul a fost în zadar. Sonia a continuat să tacă și să ridice din umeri. De ce te tot agăți de bricheta ta? De unde să știu? Sonia a trântit ușa în supărare, mai bine zis, făcându-se că este supărată, a rămas în spatele ușii, a respirat adânc, a zâmbit, a acționat. Dar o invidiază, înseamnă că nu este totul pierdut. Bricheta și țigările le-a pus ea însăși, intenționat. Nu, ea nu a ajuns încă să se înscrie la cursuri de stervologie, dar a decis să-i trezească invidia. Poate că va funcționa. Și a funcționat. Sonia, mai bine spune-mi adevărul. Știu că am fost un soț rău. Deschide. Nu? Nu, Andrei. Pur și simplu pleacă. Așa au stat, fiecare de o parte a ușii, sprijinindu-se cu capul de ea. Sonia, trebuie să-ți spun ceva. Doar deschide ușa. Te rog, că nu-ți văd ochii. Și nu este nevoie. A tăiat Sonia. Va ști. Bine, atunci voi spune așa prin ușă, dar nu mai pierde timpul. Andrei, vorbește. Am treabă. Trebuie să mă pregătesc. Unde? Ce treabă? M-am înțeles cu o prietenă să ne întâlnim la 9. Vom merge la un cafe. Ne vom distra. Despre ce prietenă vorbești acum? Oh, da, Oxanca, dar tu nu o cunoști. În general, am învățat împreună la școală. Așa că a venit și se va caza la noi aici, peste drum, la hotelul 3 Roma. Nu se poate. Da, îți închipui, o coincidență. Așa că astăzi mergem cu ea seara la spectacol, iar dimineața vine sora ei, verișoara, cu care am învățat și noi, așa că am decis să rămân la ea peste noapte, ca să sărbătorim aniversarea terminării școlii. A vorbit intenționat neclar și întrerupt, ca să pară că inventează pe loc.
Sonia nu a fost niciodată atât de sigură de ceea ce face. Un astfel de comportament era pentru ea o nebunie completă, dar ce nu faci pentru fericirea ta? Așa că, Andrei, vorbește mai repede, pentru că trebuie să plec, iar rochia mea de ieșire nu este încă gata. Nu pot să o găsesc. Tu nu ai văzut-o, de altfel? În sfârșit, a deschis ușa, iar Andrei s-a uitat la ea cu uimire. Ce rochie! Roșie, cu decolteu până la talie. Ai nebunit să porți această rochie fără mine? Oh, da, Andrei, a întins Sonia, aranjându-și elegant părul strâns în sus. Acolo vor fi niște oameni. Oh, și tot Bema. Da, desigur, premieră. De ce mergi fără mine? A ridicat din umeri, un gest complet neobișnuit pentru ea, apoi a aruncat o privire în oglindă. Bine, părul acesta. Hai să mă învârt, Sonia. El o privea cu uimire, ca și cum ar fi văzut-o pentru prima dată. Ea s-a învârtit cu plăcere în rochia pe care tocmai o scosese din dulap. Iată-o! De ce fără mine? Oh, dar tu nu iubești toată această agitație. Ce ai acolo de făcut? Bine, spectacolul cum se numește. În ciuda tuturor, nu este chiar un spectacol, este un rock musical. Ei bine, știi cât de mult îmi place rockul, ai fi putut să mă iei și pe mine. A întrerupt ea, ne abatem de la subiect. Sonia a sărit în pantofii noi cu toc și a zâmbit. Cum? Bine pentru tine. De ce sunt atât de stridente? Așa că se potrivesc cu rochia. Au fost cumpărate special. Ce? Ai uitat, Andrei? Nu mă amintesc. S-a apropiat de el, l-a luat de mână, l-a așezat lângă ea pe canapea, aranjându-și coafura. Așa că ce voiai să-mi spui de după ușă? De după ușă? Se pare că a fost mai simplu. A zâmbit el cu rușine, scărpinându-se la ceafă. Și-au continuat să se privească în tăcere. Voiam să-ți spun că ești cea mai bună femeie de pe pământ. Sonia a dat din ochi. Auziseră deja. Nu, ascultă. Doar astăzi am înțeles în sfârșit că Irina Sverridova este o femeie fantomă, imaginea căreia m-a urmărit toți acești ani. Că ea, înțelegi? Ei bine, nu prea. Dar că ea nu este chiar ceea ce am nevoie. Adică cum? Credeam că tu nu intenționezi să plec la ea. Voi rămâne cu tine, Sonia. Nu am nevoie de o bonă, ai înțeles? A tăiat ea. Mă descurc perfect și singură. Și dacă crezi că ești obligat să te ocupi de mine până la bătrânețe, dacă nu pot avea copii, atunci te înșeli. Am cu totul alte gânduri în această privință. A coborât privirea și și-a mușcat buza. Muzica care a început să sune pe telefon a întrerupt brusc conversația lor. Ce moment nepotrivit, a murmurat el. Acum. Ce? Ea. Ei bine, da, poate că este ceva cu fiica. Răspunde. Alo, Irina, ce s-a întâmplat? Voiam să-mi cer scuze. În primul rând, am fost nepoliticoasă cu tine, iar în al doilea rând, vreau să-ți propun o afacere. Trebuie să ne întâlnim urgent. Nu mai pot așa. Ce s-a întâmplat? La întâlnire. Și a închis. Nu va pleca din viața noastră, a spus Sonia încet, cu lacrimi în ochi. Andrei a luat-o de mână, a așezat-o înapoi pe canapea. Sonia a suspinat. Entuziasmul cu care strălucea cu câteva minute în urmă s-a stins. Nu am terminat. Te așteaptă deja. Noua ta soție cu copilul. De ce am nevoie de tine, Andrei? Pur și simplu du-te la ei. Nu te țin. Se uita în altă parte. Toți acești ani, a început el încet, am iubit o femeie pe care mi-am imaginat-o, minunată, fragilă, iubitoare și dăruitoare, o personalitate puternică și o prietenă delicată. Toate acestea se combinau în ea, așa mi s-a părut. Dar a fost doar în fanteziile mele. Când am cunoscut-o mai bine, m-am dezamăgit. Cu câteva zile în urmă eram gata să dau totul pentru a fi cu ea, dar acum am realizat că nu este femeia visurilor mele. Frumoasa mea vis s-a spart, ca o bulă de săpun, s-a împrăștiat în miriade de picături, iar în fața mea s-a arătat o imagine complet diferită. O femeie care nu are nevoie de iubire. O femeie consumatoare de resurse de toate tipurile. De la soțul ei are nevoie doar de bani. De la mine, grijă și ajutor, nu m-am împotrivit. Dar un singur bărbat nu este suficient.
Niciunul dintre noi nu-l va înlocui vreodată pe celălalt. Adică cu Veridova sunt necesari 2 soți? A zâmbit Sonia. Poate. Și 3. A râs trist Andrei. Dacă 2 nu se descurcă. Este dezgustător. Exact. Dar nu asta vreau să spun. Și la ce te gândești, Andrei? Trebuie să plec. Mă gândesc că în căutarea fericirii tocmai acum am realizat că toată această vreme fericirea a fost lângă mine. Și aceasta ești tu, Sonia. Grija ta, dragostea ta delicată și înțelegerea ta, răbdarea ta și iubirea necondiționată valorează mult. Am realizat că toată această vreme am ținut în mâini un diamant și aproape că l-am pierdut. Dar ce să facem cu faptul că aveți o fiică? Fiica ei nu-i trebuie. O împiedică să trăiască. Cred. Tema discuției de astăzi va fi aceasta. Îți dau fiica, iar tu îmi oferi libertatea. Dar ce va face soțul ei? Soțul ei va inventa ceva. Nu este prima dată când minte, dar, în cele din urmă, va spune adevărul, iar el va ierta. Dar dacă nu iartă? Dar cred că s-a obișnuit. Atunci ce să facem, Andrei? Să mergem să ne întâlnim cu Sveridova și să discutăm detaliile predării fiicei sub tutela noastră. Sub tutela noastră. În ochii Sonei a apărut o scânteie de speranță. Dar dacă nu te deranjează, desigur. Știu că poate părea o batjocură la adresa sentimentelor tale. Dar, pe de o parte, este totuși fiica mea. Iar, pe de altă parte, știu cât de mult ai visat la un copil. Putem, cum se spune, să omorâm 2 iepuri dintr-o lovitură, să ne păstrăm căsnicea și să avem copilul pe care l-am dorit atât de mult. Nu te grăbi să răspunzi. Gândește-te bine. Sonia. Sonia a zâmbit. Ce să mai gândesc, Andrei? Sunt de acord. Rămâne doar să ne înțelegem cu Cernov și Irina. Iar asta mă ocup eu. Crede-mă. Această vârcolacă va fi fericită să scape de fetița care o împiedică să se distreze. Au trecut 2 ani. La mulți ani. Fetița, îmbrăcată într-o rochiță albastră din dantelă, pășea cu pași nesiguri spre masă. Spune mama. Mama. Iată, căci tot timpul Agu și Agu, a râs Sonia, ștergându-și lacrimile care i-a păruseră în ochi. A ridicat-o în brațe, s-a învârtit cu ea în dans. Uită-te ce tort mare am copt pentru ziua ta de naștere. Tortul tuturor torturilor. Tort. Mare. A repetat fetița. Tort. Tort mare. A corectat-o Sonia. Este al meu. Al meu. A repetat fetița, zâmbind. Sonia a ciupit-o pe fetiță de obraz în momentul în care Andrei a intrat în cameră cu a doua lor fiică. Și uite ce surpriză ți-au pregătit surioara ta și tata. Iepuraș, a spus clar sărbătorita. La mulți ani, Alina, a spus clar Anfisa, zâmbind. Ce minune că fetele noastre s-au născut cu o diferență de 1 an și o zi. Nu-i așa, Andrei? Este pur și simplu incredibil. Cine ar fi putut crede că după apariția Anfisei în familia noastră vom naște o fiică împreună? Este pur și simplu o minune. A șoptit el la urechea ei. Probabil, Anfisa a servit drept catalizator. A râs Sonia. Niciodată nu a fost atât de fericită. Și am eu o veste bună, a spus Andrei. Poate că nu este momentul să vorbesc despre asta, dar nu mai pot. Anfisa s-a apropiat de Alina, a atins stivul rochiei, la care era prins un fundiță. Frumos, a spus ea. Sărbătorita a zâmbit din nou. Oh, spune deja mai repede, Andrei, nu mă mai ține în suspans. A zâmbit Sonia. Ce veste este asta? M-au angajat în orchestra Nevski. Nu se poate. Dar se poate. Dar cum? Nu te iau așa, de pe stradă. Au o reputație mondială. Astăzi m-a sunat fiul lui, dintr-o întâmplare fericită. A călătorit într-un tren și în același compartiment cu sora mea Liolea. Au început să vorbească și, în general, ea l-a recomandat pe mine ca profesionist. Și astăzi am fost deja la interviu. Nu am spus nimănui, pentru că nu credeam că mă vor lua. Dar se pare că chiar aveau nevoie de mine. Ce coincidență minunată! Coincidențele nu sunt întâmplătoare. A zâmbit el. Și acum? Nu-ți poți imagina cât de fericit sunt să mă aflu astăzi înconjurat de 3 zâne. Acum va veni mama ta,
Așa că mai bine gândește-te cum vei împărți tortul cu 4 zâne, iubitul meu. Ca întotdeauna, voi lua cea mai gustoasă felie. A glumit Andrei și a alergat spre bucătărie. Și cele 3 zâne, râzând, au alergat după el, ca să se răzbune.